A fost odată pe fundul mării o împărăție fermecată a sirenelor. Împăratul acelui tărâm avea șase fete prea frumoase, iar cea mai mică dintre ele își petrecea multă vreme ascultând poveștile depănate de bunica ei despre lumea de dincolo de oglinda apei. Când mai crescu, mica sirenă prinse așa în soții surorile, Ieșeau din valuri cu mare băgare de seamă ca nu cumva să fie văzute și priveau curioase corăbile. Le plăcea tare mult să cerceteze ciudatele ființe cu două picioare care forfoteau pe punte. Într-o zi, pe mare se stârni o furtună cumplită, care prinse la mijloc o corabie și o purtă de colo-colo ca pe o coajă de nucă. În cele din urmă, valurile și vântul puternic o răsturnară și apoi o scufundară. Deodată, mica sirena auzi un glas cerând ajutor. Era un tânăr de pe corabie gata-gata să se înnece. Mica sirenă îl scăpă de la moarte, ducându-l la mal. Văzând o tânără care aleargă înspre ei, mica prințesă se ascunse după niște stânci. E însuși prințul, spuse tânăra, luându-l în brațe. Și tocmai atunci, prințul își reveni și deschise ochii. Adevărul era că mica sirenă se îndrăgostise de chipeșul prinț. Nu trecea zi să nu iasă din valuri în preajma țărnului, nădăjduind să-l revadă. Și cum nu mai putea de dor, merse la vrăjitoarea mării și ceru să o prefacă într-un om ca toți oamenii. Fie, spuse vrăjitoarea, numai că drept răsplată pentru astfel de farmece, vreau să-mi dai glasul tău. Și mai trebuie să știi că nu o să mai poți înnota până la palatul tatălui tău și la surorile tale, iar dacă prințul nu te va lua de nevastă, te va paște moartea, spuse vrăjitoarea. Chiar și așa mica sirenă tot se învoi, după care luă de la vrăjitoare licoarea fermecată și o bău. Dintr-o dată se simți de parcă o sabie cu două tăișuri i-ar fi spintecat trupul delicat, iar de durere leșină. Când își reveni, observă că se afla undeva pe țărm și că în loc de coada de pește avea acum două picioare. În scurt timp apărut prințul care, crezând că e vreo naufragiată, o luă pe prea frumoasă fată în brațe și o duse la castel. Dar, fiindcă plătise acele farmece cu glasul ei, mica sirenă nu a fost în stare să-i vorbească prințului despre iubirea ce i-o purta. Apoi, la aflarea veștii că prințul urma să se căsătorească cu tânăra care îl găsise pe țărm, își simți inima sfâșiată de durere tot de la vrăjitoarea mării mai știa că dacă l-ar fi ucis pe prinț, ar fi redevenit sirenă. Dar, nefiind în stare să îl omoare pe cel pe care îl iubea atât de mult, mica sirenă s-a aruncat plină de durere în apa mării și s-a preschimbat pe vecie în spuma cea albă a valurilor care mângâie țărmul.